Mai avem cam 3 luni din anul ăsta și va veni 2026. A fost un an cu provocări, este în continuare. Văd multă lume care se vaită de modificarea prețurilor la servicii, că TVA-ul ne-a modificat anumite lucruri, că nu sunt locuri de muncă. Toată lumea are ceva de obiectat, dar în același timp toată lumea are ceva de făcut. De ce spun asta? Pentru că văd o grămadă de oameni în jurul meu care se vaită că nu pot face anumite chestii. Ei bine, e un moment bun să te apuci să faci ceva pentru tine. Și sfatul meu pentru cei care sunt în poziția de a-și, nu știu, mări area de oferte de servicii, deja au o mică firmă sau deja s-au apucat de freelance. Sau cei care sunt la birou deja și vor să facă pasul. Și inclusiv cei care au rămas fără muncă, pentru toți sfatul meu este să ia măcar jumătate din energia aia pe care o au sau o aveau la angajator și să o pună în slujba lor. În astea 3 luni de zile, cât mai avem până în 2026, se pot întâmpla foarte multe lucruri. Și spun asta doar pentru a înțelege că la capătul acestui efort există o libertate financiară. Chiar există. Nu trebuie să devii milionar peste noapte și nici nu o să spun că o să devii. Dar libertatea financiară și libertatea creativă există. Ce înseamnă și cum anume poți să ajungi și tu la ele, o să încerc să spun pe acest canal. Așa că dăm și mie un like, un follow, lasă-mi un comentariu dacă ai întrebări și voi încerca să răspund tuturor în limita timpului disponibil.